Hei, George, când mai testezi o mașină europeană? Nu, asta nu este una dintre ele, dar acesta este un Volvo EX30 Cross Country și deși am mai testat EX30 și mi-a plăcut foarte tare, astăzi am revenit la mașina asta dintr-un motiv care o să te surprindă, pentru că m-a uimit și pe mine. Am pus-o lângă o Tesla aici și dacă te uiți un pic din lateral, din unghiul ăla, nu vezi Volvo. Dacă vii din unghiul ăsta, vezi și Volvo, vezi și Tesla și poți să vezi exact diferența. Dacă ești un cetățean urban care locuiește în cea mai mare parte a timpului în acest habitat natural al orășeanului, vei aprecia mult mai mult mașina asta care, la 47.000 cu tot, face suta ca un Porsche Carrera 911 și este mai ieftină decât o Tesla. Și încape și la Kaufland, și în Piața Victoriei, și pe străduța Zeletin de aici, de la noi. Hai să-ți spun așadar foarte repede 10 motive pentru care cred eu că asta este cea mai tare mașină electrică de oraș în acest moment, la banii la care se cere. Nu mai există varianta aia pe care mi-aduc aminte că era cu RAB la vreo 25.000 și mi s-a părut extraordinară oferta aia. Asta este mult mai scumpă, dar asta este o versiune ultra cu de toate. Este un Volvo EX30 Cross Country, adică un nivel de echipare Cross Country, că dacă te uiți din lateral, are pe lângă designul ăsta de Volvo, are elementele astea, protecțiile astea, niște preșuri, are aceste bandouri un pic mai ieșite, are pragurile astea ieșite un pic în evidență așa, are și jantele astea care arată bine aerodinamice, are protecțiile astea de prag și din spate, poți să calci dacă vrei pe acolo prin frunze, EX30 Twin Performance, că sunt două motoare și în continuare plastic mat și inscripție mare aici ca să știi pe ce ai dat banii, Cross Country. Altceva nu mai am pe aici, nu? Ba da, mai scrie, uite și aici, mai scrie și aici Cross Country. Eu îmi doresc totuși un Volvo V70 sau EX70 Cross Country. Nu-l avem încă, dar l-avem pe ăsta. Hai în față să-ți arăt despre ce vorbesc. Așadar, mi-am făcut o listuță aici. Hai să zic așadar 10 motive foarte repede pentru care eu cred că mașina asta merită atenția ta. Și înainte să încep, trebuie să spun că nu m-au plătit cei de la Volvo, eu i-am rugat să ne dea mașina și sunt doar opiniile mele. Trebuie să mai conving pe cineva în legătură cu asta? Hai să vă zic așadar, care sunt motivele? 1. În primul rând, performanță. Am comparat cu alte mașini din segment. Dacă este să compar cu o Tesla, este mai rapidă și este, vă spuneam, mai ieftină. Dacă o compar cu un BYD, e mai rapidă și decât aia, la preț ar putea să fie un pic mai complicat. Dar, dacă vrei să obții tot 3,5-3,6 secunde până la 100, în segmentul acesta de zona asta de preț, va să mai pui încă vreo 20.000 de euro și să-ți iei un Model 3 sau un Model Y Performance. Apoi, motivul numărul 2. Siguranță. Fii atent, mașina asta are așa, 97% protecție la adulți, maximul din clasă, 91% protecție la copii, 91% la sisteme de siguranță, 9 airbag-uri și o grămadă de sisteme de siguranță care o să încerce să te țină în viață cu orice preț. Scopul celor de la Volvo este să te țină în viață chiar și împotriva voinței tale uneori, pentru că unii dintre noi sunt atât de periculoși în viețile lor. O să arăt mai multe când o să o conducem. Motivul numărul 3. Are parc pilot plus. Ce înseamnă chestia asta? Că mașina asta se poate parca singură pentru cei care încă nu știu parcare laterală și este plin de oameni de felul ăsta prin tot orașul. Are cameră 360 și te atenționează dacă vin mașini din față sau din spate. Astea sunt sisteme, să zicem, și din lateral, din toate părțile. Practic, mașina asta încă o dată încearcă să te țină în viață cu orice preț și va fi atentă și la ceilalți, nu doar la tine. Senzori în toate zonele, inclusiv camere, inclusiv radare. Aici, spre exemplu, este un mare radar pentru mers înainte și va frâna singură și te va atenționa și când nu ești tu atent la drum sau când sunt alții care vor să intre peste tine. Să nu uit, sistem de purificare cu senzor PM2.5 la interior, adică serios acum trebuie să purificăm aerul acesta din București. Tapiseria foarte mișto, o să vorbim despre asta la interior. Bun, numărul 4. Am făcut niște costuri. Și hai să zic așa, avem un consum real în oraș, din socotelele mele, undeva pe la 18-19 kWh. Ce înseamnă asta? Că dacă încarci la o stație DC rapidă, mai nou sau mai scumpit un pic kWh, o să dai undeva pe la 50 de lei pe 100 de kilometri dacă încarci doar în oraș la, să zicem, hipermarket. Dacă bagi la una mai lentă, cobori spre 35 de lei. Dacă bagi acasă, până în 20 de lei. Ok? Dacă ai merge pe diesel, e dublu. Adică la un consum mic de doar 7% pe o mașină echivalentă, pe un Audi Q3 să zicem, încep de la 50 de lei. Da?
Cam acolo suntem pe partea de costuri de operare de zi cu zi, dar la prețul de intrare asta este mai ieftină decât multe din mașinile premium, decât Audi Q3, decât BMW X1 sau decât Tiguan, care, apropo, se bate la preț cu Volkswagen Tiguan în banii ăștia. Aici suntem în 2026 aproape la astfel de mașini. Economia așadar este cam așa. Pe 20.000 de kilometri pe an în România, pe diesel bagi undeva la 2.000 de euro, la X30 ești undeva sub 1.000 de euro, ești pe la 800-850 de euro pe an, dacă încarci 70% acasă, 30% public. E ok? Dacă încarci doar noaptea acasă, dacă ai un wallbox și o încarci lent acasă, o să cobori undeva pe la 2.000 de lei. Dacă îți pui fotovoltaice, banii rămân în buzunarul tău, asta înseamnă că poți economisi cel puțin 5.000 de euro pe an dacă ți-ai pus fotovoltaicele. Practic, dacă îți pui fotovoltaice de 10 kW, ți le amortizezi într-un an de mers cu mașina electrică. Big brain, big brain. Bun, mergem mai departe. Motivul numărul 5, autonomie și încărcare. O să vedem chestia asta la condus. Ți-am zis cât consumă, dar nu ți-am zis cât ține bateria. Mașina asta are o baterie de 69 de kWh, din care poți folosi efectiv 65. E mai puțin decât 75 util pe chestia asta, dar nu știu cum au reușit, poate pentru că e mai scurtă, asta e mai ușoară. Nu este mult mai ușoară, pleacă de la o tonă 700 și urcă până la o tonă 900, dar rămâne totuși mai ușoară decât Tesla și asta o face mai economică. Mai mult decât atât, EX30 vine ca și Tesla în echipare standard cu pompă de căldură, care iarna nu o să-ți consume o treime din baterie doar ca să nu te ia frigul. În momentul ăsta climatizarea este pornită, că eu vreau să mă urc într-o mașină caldă, lucru pe care l-am făcut de fiecare dată. Când o să vrei să o încarci rapid, ai încărcare de 170 de kW, nu este cea mai rapidă, dar asta înseamnă că o poți încărca de la, am făcut eu niște calcule, de la 10 la 80% în 25 de minute. Și sunt tot mai multe stații care pot să-ți dea 170 de kW pe majoritatea drumurilor. Știm amândoi pentru că am fost la Bârlad, la Iași. Am fost la Bârlad. La Iași. Am fost la Iași cu oprire la Bârlad. Bun. Motivul numărul 6, prețul. Și să vedem unde se poziționează. Modelul ăsta pe care îl vezi aici e undeva, începe de pe la 47, poate să ajungă la 55.000. Cu toate opțiunile, absolut toate, nu poți să sar de 60.000. Mai ai niște reduceri, în funcție de ce campanie prinzi, poți să o scoți la 47.000. Dar undeva o să fii în zona asta, 47-50 și ceva de mii de euro cu toate cheltuielile. Ce primești de banii ăștia? 430 de cai, 428 de cai putere, așadar accelerația aia de până la 100 de km în 3,6 secunde și o autonomie reală, după socotelile mele, de vreo 400 aproape de kilometri. Dar nu o să cadă sub 350. Și asta pentru stilul de viață al unui orășean este mai mult decât suficient, pentru că n-ai cum să faci mai mult de 100 de km într-o zi. Deci vei avea cel puțin 3 zile pline de autonomie și dacă ajungi măcar o dată de 2 ori pe săptămână la un încărcător rapid, nu vei avea o problemă dacă nu vrei să o încarci peste noapte. În banii ăștia mai ai încă niște chestii foarte tari. La interior o să-ți arăt un pic mai încolo, sistemul de sunet de 1 kW. 1000 de W cu, am citit eu bine, 13 difuzoare. Harman Kardon. Mașina asta se aude prea tare. Adică este foarte mișto, dar se aude un pic prea tare pentru gustul meu, trebuie să-i cobor subwoofer. Este prima dată când mă urc într-o mașină și cobor eu subwooferul pe neutru. Nu mai compar cu alte mașini la prețurile astea, dar pot să spun doar așa, că la AMG o mașină, vei găsi, doar la AMG găsește o mașină un pic mai ieftină, la 40.000 și un BYD Atto 3 la vreo 35-38.000 de euro. Dar este mai ieftină decât Tesla și în sfârșit avem un concurent serios pentru Tesla. Asta îmi doresc, competiție. Pe segmentul ăsta premium, greu să compari chestia asta. Până și Peugeot E3008 se uită la chestia asta și zice, ups, cum să le zic eu oamenilor că 45-50 de mii de euro pentru o mașină electrică. Vreau să conduc și Peugeot-ul ăla, dar sunt tare curios cum fac să justifici un E3008 la 45 de mii de euro plus în 2026. Apropo, dacă mă duc de cineva la Peugeot, aș vrea să conduc mașina aia. În concluzie, EX30 nu e cel mai ieftin, dar eu cred în continuare că pentru oamenii care au bugetul ăsta este cea mai tare mașină. Și cu siguranță există variante mai ieftine. Asta este aia cu tot ce vrei să pui pe ea. De aici și zice Ultra. Ne apropiem de final, dar mai bine tragem concluziile astea cât o conducem. Da? Dăm o tură cu ea. Am vrut să-ți arunc toate informațiile de la început ca să înțelegi de ce am vrut să conduc mașina asta încă o dată, pentru că am mai condus o dată și o laud atât de tare pentru că nu am întâlnit încă pe nimeni care să fi stat de vorbă în ultimele zile de când e la noi în test, care să nu-mi spună, unul, că îi place cum arată și doi, după ce urcă în ea, cât de tare îi surprinde. Hai să mergem! Asta este cartela cu care intri în mașină, este încă în țiplă, închizi și deschizi mașina cu cartela când o pui pe stâlp, după care vii în mașină și o atingi aici și în momentul ăsta poți să conduci.
Aici ai două USB-C-uri, un spațiu foarte bun de depozitare. Am pus cablul faimos de pe la gb.ro, cel mai ieftin și mai bun cablu pe care poți să-l cumperi în momentul ăsta, pe gb.ro, mai auzi bine, nu? Gadget Boutique, gb.ro. Avem și alte încărcătoare acolo și gadgeturi, dar uite și tu la chestia asta. Și m-am plimbat cu ea și nici n-am știut că se întâmplă. Eu chiar mă gândeam că nu pot să o fac să dispară. Uite și tu. 1, 2, 1, 1, 2. Tare. Prea tare chestia asta. Aici am un loc pentru cup holder, unde, evident, nu? Aici poți să controlezi geamurile pentru cei din spate, poți să încuși și să descui mașina la îndemână, dar nu am acces. Și pentru ale tale. Deci, acum sunt pentru spate. Și acum pentru ale tale. Ce tare! Foarte tare! Da, uite, am mai descoperit ceva. Pentru că nu am butoane aici, le-au eficientizat și le-au pus aici și nu mă deranjează absolut deloc. Nu am niciun cluster aici, dar nu mă deranjează pentru că am o tabletă cu Android Automotive și care funcționează excelent. Nici nu simt lipsa unei, să zicem, Android Auto sau CarPlay, deși am CarPlay, inclusiv wireless. Telefonul se poate încărca și wireless, dar eu am mers în CarPlay. Și chiar și când ești în CarPlay, aici, spre exemplu, ai în continuare date despre mașină, inclusiv consumul instantaneu, ai capacitatea bateriei în procente și în autonomie estimată, după care ai partea asta de CarPlay sau Android Auto și aici este meniul mașinii. Am mai văzut chestia asta și la alte modele de la Volvo. Aici este cea mai nouă tehnologie într-o variantă un pic compactă și gurile de ventilație sunt exact așa cum trebuie. Iluminat ambiental, un ambient foarte fain și dacă tot ai banii ăștia, ai și trapă panoramică și cei din spate au spațiu foarte confortabil, iar scaunele astea sunt excelente. Vorbeam despre ele un pic la exterior, sunt foarte plăcut, surprins. Deși știu calitatea mașinilor Volvo, să-mi ridic o camera ca să vedeți mai bine, deși știu foarte bine calitatea mașinilor Volvo, în continuare sunt surprins de câtă multă calitate au pus pe o mașină electrică entry level. Asta este un entry pe care s-a pus tot. Dar încă o dată, asta este o variantă maximală, asta este maximul posibil pe care poți să-l pui. Oglinzile astea fără ramă, iarăși foarte, foarte faine. Sau oglinda retrovizoare de aici, dar totuși, hai totuși să o conducem. Și aici este partea cea mai tare. De ce îmi place mașina asta atât de mult? Pentru că deși este un mini SUV din ăsta, se comportă ca o mașină mini de oraș. Este o mașină subcompactă. Uite și tu. Am ieșit din prima. Brachează foarte bine, încape oriunde și este super confortabilă și silențioasă. Asta eu cred că se califică la cea mai silențioasă mașină pe care am condus-o în ultima vreme. Da. Se aud doar anvelopele de iarnă pe asfalt și ce m-a surprins este că nu se aud la viteze mici, se aud mai degrabă undeva pe la 90-100. Mai degrabă. Ești atent? Da. Am rupt un pic aderența, un pic. Sunt pe anvelope de iarnă, sunt reci, un pic de praf pe jos și poți să simți puterea aia de aproape 430 de cai, cum încerci să o pui jos. Sunt 543 de newtoni atunci când vrei să demarezi. Diferența însă între mașina asta și toate celelalte de pe stradă este că eu asta cred că este mult mai potrivită pentru oraș. Nu doar că încape pe lungime oriunde, încape și pe lățime. Are un ecartament undeva la vreo 1600, lucru care o face, deși este mai compactă la exterior, uite și tu cât de spațiu este la interior. Iar partea de ergonomie în continuare exemplară. Designul scandinav n-ai ce să le reproșezi, adică în continuare ei înțeleg foarte bine ce vrem noi, șoferii. Un fotoliu, un scaun confortabil și chestia asta de aici este exact unde trebuie. Este exact unde trebuie ca să-ți rezemi mâna atunci când o să conduci, cotiera este aici și ești echilibrat. Vezi? Că faci chestia asta și ai volanul exact aici. Îți pui tetiera, volanul la încheietură, mâinile la 91 sfert sau 10 și 10 și nu te simți obosit atunci când faci naveta, pentru că eu asta cred că mașina asta, deși este în stare să facă drumuri din ce în ce mai lungi, nu ai cum să ieși bine cu ea dacă faci un drum de București Budapesta sau București Viena și înapoi. Am făcut niște calcule. La valoarea mașinii astea, dacă iei costul de total de operare și mulțești, să zicem, undeva la vreo 40 de cenți per kilometru depreciere, pe total cost of ownership, ce înseamnă încărcare, întreținere, depreciere, trebuie să calculezi pentru fiecare kilometru că vei plăti tu din buzunar
40 de cenți. Dacă vrei să faci 1000 de kilometri, înseamnă 400 de euro. Dacă vrei să te duci să te întorci, este aproape 1000 de euro. Vei da 1000 de euro prin depreciere să te duci cu mașina asta sau oricare altă mașină de o valoare similară pe un drum de 2000 și ceva de kilometri. La 2200 de kilometri dus întors, cam acolo dai. Și de banii ăștia, dacă stai să te uiți un pic din timp, o să-ți iei biletele de cel puțin 3-4 ori, dacă nu 5 ori mai ieftin. Deci, nu cred că mașinile mai sunt soluții pe termen lung. Îi salut pe cei care în continuare conduc pe distanțe foarte lungi, probabil că ei sunt mai bogați ca noi și își imaginează că este o șmecherie să faci 2000 de kilometri cu o mașină. Cu una SH poate, dar dacă și le-ai pui calculezi carburantul, 2000 de kilometri la un consum de măcar 8% înseamnă cel puțin 160 de litri. 160 de litri la prețurile de astăzi sar de, să zice, peste 250 de euro, doar carburantul. One way să te duci până în Occident. Ca să nu mai pun taxe de autostrăzi și viniete și alte socoteli care mai vin la pachet, în continuare cred că suntem în punctul în care și noi românii trebuie să învățăm că nu mai e pont să faci drumuri lungi cu o mașină. Dar asta poate. Poate să facă în condiții optime 400 de km, altfel vreo 350. În rest, asta o să facă. Uite și tu unde stăm. Uite la noi. Duster în față, Logan în spate, alte mașini care stau acolo în coloană. Așa arată stilul de viață al unui orășean adevărat. Nu e ca în reclame. Dar ce faci atunci când stai ca mine? Te duci aici, apeși pe butoane și ai aplicații. Ai inclusiv aplicații pe care poți să le descarci din Google Play, dar dacă mă duc pe CarPlay aici, pot să mă duc fain frumos, mi-apăs aici și am toate aplicațiile mele și pot să dau pe Spotify. Ia să vedem ce avem noi aici la Library, Podcast and Shows. Ascultăm știrile, dăm un play, dăm pe 1,5x că ne grăbim. Instanța Supremă a anulat încă o condamnare definitivă într-un dosar de mare corupție. Documentarul Recorder, justiție capturată, explicase cu foarte puțin timp înainte. Corupția din România se aude cu surround în mașina asta. Muzica se aude foarte bine, scrie Harman Kardon acolo, v-am spus 13 boxe, mașina asta se aude excepțional. Pentru dimensiunea asta se aude excepțional de bine, tocmai de aceea trebuie să caut setările ca să mă duc să mai scad un pic subwooferul pentru că e dat în momentul ăsta pe minim. Partea de climatizare este iarăși surprinzător de eficientă, dar și de silențioasă. Volanul este unde trebuie manetele. Ce aș putea să-i cer mai mult? Să fie mai ieftină de atât. Dar pentru asta mai trebuie un pic de competiție și eu cred că cei de la Volvo joacă destul de tare. Am vrut să conduc mașina asta doar ca să vă arăt care este vârful posibil, pentru că eu nu cred că mașina asta va mai costa vreodată mai mult de 55.000 cu tot ce este posibil pe ea. De aici încolo doar se va ieftini. Și v-am spus că există, faceți aminte că erau la un moment dat panourile alea publicitare cu Volvo X30 în Rabla Plus la 25.000, mai ții minte? Deci, între 25.000 cu Rabla și 50 și ceva de mii poți să-ți iei o mașină care pe toată durata ei de viață să fie una dintre cele mai confortabile, mai sigure, mai frumoase și relaxante soluții pentru orășeni. Pentru navetă, dacă nu ai acces la transport public. Pentru că despre fapt, asta este problema, că în cea mai mare parte a timpului nu avem întotdeauna acces la transport public, pentru că nici mie nu mi-ar plăcea să conduc chiar în fiecare zi. Mai degrabă aș vrea să mai pot să ies cu mașina asta, poate la munte sau la mare, unde pot să ajung și chiar să mă și întorc de pe anumite destinații. Aș putea să mă duc cu ea, să mă întorc de la Brașov, dar până la Constanța, cu siguranță ar trebui ca la Constanța să mă duc să încarc atunci când ajung și din nou sunt stații de încărcare peste tot. Cam astea sunt drumurile ei. În rest, iarăși am încărcare rapidă și spre Pitești, și spre Craiova, și spre Moldova și în toată Transilvania. Nu mai avem probleme cu stațiile de încărcare, avem însă o problemă cu costul și costul rămâne ultima barieră. Dar, v-am spus, astea sunt socotelile mele. Sunt tare curios cum vedeți voi lucrurile astea când vorbim mai ales de mașini noi. Că dacă vrei SH, da, în momentul ăsta poți să-ți iei ca alternativă la o mașină de genul ăsta un Model 3 SH, că ziceai tu mai devreme, dacă vrei să faci 100 în 3,6, da, poți să iei 25-30 de mii de euro în loc să dai 45-50 de mii de euro. Și acel Model 3 trebuie să aibă cel puțin 4 ani la banii ăștia. La asta ai și garanție. Ai o mașină nouță, cu o baterie cu o durată de viață suficient de lungă, dar una peste alta, în sfârșit, vedem opțiuni. Îi fac un review acum, pentru că poate peste un an, 2 sau 3, o găsești tu la SH, sau poate că ți-o iei acum, dar dacă vrei să știi, cam asta este. Spațiu foarte bun în spate, un portbagaj însă puțin micuț. Am mai vorbit despre mașina asta separat, am vrut doar să o actualizez un pic și să vă spun părerea mea despre chestia asta. Dar
deși v-am spus că e cu de toate și că este super performantă, eu nu știu dacă mi-aș lua-o pentru oraș cu 2 motoare. Pentru că da, te duci prea repede și se sperie de mașina din față, care are toate sistemele de siguranță. Da, vrei să te strecori, cum a făcut mașina asta, dar poți să o faci și într-un Duster. Exact cum a făcut colegul de mai devreme. Să te strecori în trafic, nu cred că este o afacere. Să dai foarte mulți bani, să-ți iei foarte mulți cai putere doar ca să poți să te strecori un pic, nu câștigi mare lucru. Pleacă cu 1 minut sau 2 mai devreme și ai economisit o grămadă de bani. Ce vreau, de fapt, de la mașinile astea este confort, eleganță și toate lucrurile astea și Volvo livrează în continuare și pentru chestia asta, bravo lor. Serios, fără discuție, asta este cea mai faină mașină mică, premium, de oraș, din punctul meu de vedere, în iarna 2025-2026, din tot ce am testat eu. Dar ce părere aveți voi? Veniți să-mi spuneți mai jos la comentarii. Și încă o dată pentru cei care sunt curioși, nu am la niciun bani de la Volvo. Și ca să vezi că nu-i minciună, hai să-ți arăt. Am ajuns înapoi la Volvo ca să predăm mașina și ce zice aici? Ce zice aici? Băi nene, ce zice aici? Desigur, nu e ultra, nu e 2 motoare, nu e cu toate nebunile, dar uite-te la ea. O vezi pe asta? Și cea pe care am predat-o noi e acolo. Bine, acum eu o visez pe aia de lângă, în versiune pur electrică, și să arăt un pic. Eu încă visez. Mai avem un pic de visat, da? Dar de la 30.000 cu TVA inclus, ceea ce mi se pare în continuare foarte tare, chiar și fără rablă.